Mamă, ce descindere! Băi, ești nebun? Uite la Faldanu. Ce e asta, bă, Giviu, așa ceva n-am mai văzut în viața vieților mele. Jur, bă. Tu-ți dai seama? Du-te în pula mea. Dar ce e asta, mă? Bă, de acolo l-a luat, mă, Giviu. Ha? Bă, ești nebun? M-am comodit în 3 secunde aici, ai văzut? Am uitat cu mâinile pe cap. Arbitru să oprească ceasul. Ce se întâmplă? Cum sunt pentru ce? Să mă culci pe mine. Pun pe YouTube. Nu mai ai voie să vorbești, să-ți dai cu părerea, zici că să-mi ba piciorul. Ce repede. Da, o să dea eu spicat. Mamă, Jeff, fii atent, fiecare pentru fiecare. Na, uite-l pe ăla, vezi, mă, Jeff, acolo. Care e la el. Ori chemași televiziunea.